Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi sunt Adelin și asta este primul meu episod pe acest canal. Am mai avut alte canaluri unde am avut mai mulți abonați, dar de câte se vede astăzi ne jucăm Minecraft Hardcore, deci haideți la lucru. Da, lumea este multiplayer, deci ăsta, dacă aveți și voi Minecraft pe telefon, mă adăugați și vă bag în lumea mea. Așa, mai m-am jucat o dată pe lumea asta, adică de mai multe ori, numai pe ăsta, pe acela seed, numai că ăsta, am mai avut încă o lume de hardcore pe asta, numai că pe lumea aia am murit. Și dacă nu știți ce înseamnă hardcore, adică este un mod pe jocul ăsta Minecraft, care dacă mori, nu mai te poți juca pe el. Și uitați, dacă ăsta mă bag pe dacă m-aș putea băga pe spectator și m-aș putea duce la casa aia cu o leacă de roz, sub ea este un end city, pentru că adică nu un end city, adică ăsta, stronghold. Deci da. De ce? Ce să zic? Și partea faină este că sunteți și pe o insulă și mie îmi place să fim pe o insulă când am așa o lume de Minecraft. Așa, am activat ăsta, de ce să filmă nou update. Spiruri. Că de astea nu sunt moduri, au fost adăugate în Minecraft update-ul ăsta. Ok, o să iau armura asta. Care atât de ce? Avem nevoie de ăsta. Nu o să știți cât de mult o să ne ajute sau că o să puteți să facem armură din nou update. Cu adăugată armură de cupru. Așa, să luăm și niște cărbune. Luăm niște cărbune. Să fac frumos. Chiar stai că mă pe undeva pe aici, mai este iron, adică fier. Până torță și până pe căutat. Uite. Deci, din următoarea zi o să ne putem duce în The Nether. Așa. Deci, ce aș vrea eu să facem este din următoarea zi să ne ducem în Nether. Și nu mă întrebați pentru cei care nu înțelegeți engleză ce era, pentru că nici eu nu știu. Da, dar eu aș putea, sincer, dacă m-ați întreba, eu m-aș putea juca Minecraft timp 2 ore și, deci s-ar putea ca videoclipul ăsta să fie lung. Fac aici niște lemne.
Pun asta aici. Fac un de ăsta. Bam, bam. Așa trebuie să mă ușor, bam. Păi dacă am spirul, nu cred că mai trebuie să fac asta. Deci eu cam ajung de la un fel de la nou update. Așa. Așa, așa. De fapt, cred că din următoarea zi o să ne putem duce în The Nether. The Nether. Nu te retrage. Deci o să am 6 fier. O să pot să fac 2 water bucket-uri. Așa, o să bag aici un cărbune și tot asta ca să fac o mură din ele mai târziu. Acum fac 2 leg. 1, 2, așa. Fug rapid până înapoi acolo. Una, 2. Una, 2, 3, deci o să trească să fac 5 găuri. 1, 2, 3, 4, 5. Bam. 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 Și bam. Ultimele 2 locuri. Cred că am mirosit o găleată. Da, am mirosit. Am mirosit. Am mirosit o găleată de lavă. Dar nu-i bai că tot de astea cu lavă. O să mai fac filmări prin satul ăsta, dar nu acum. Așa, acum este plin. Trebuie să-l baricadăm cu ceva. Așa, bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam. Așa. Ok, oricum o să mă duc acasă ca să mă pun la somn că se face seara. Deci, da.
așa pe patul meu. Așa. Ieși afară. Așa. Numai 8. Măcar încă îmi pot face armură. Da, și mai am nevoie de pantaloni. Că de nu am niciun mod, stați să vă arăt. Deci n-am niciun mod, uitați. Așa. Dar să nu ziceți că ăsta eu am făcut ceva și nu uitați că pe hardcore nu puteți să vă luați, să vă dați pe creativ și pe de astea. Mă intru numai o dată într-o piatră de aia și da, nu mai pot. Adică chiar nu mai pot. Astea, cum se spune, mă marche la joale. În caz că nu știți ce sunt joalele, sunt practic picioare. Pe bune că trebuie să iau 100 de la început. Practic, dacă nu știți ce sunt joalele sunt picioare, numai că așa spun unii oameni. Așa. Așa spune și un youtuber de-a meu preferat. Da, nu mai pot cu blocurile astea. Deci nu mai pot cu blocurile astea. Acolo nu pot să ajung. Vedeți? Nu mai pot cu blocurile astea. Și tu. Gata. Ca idee, am mai făcut un videoclip așa numai că pe ăla a murit. Să nu spui. Trebuie să nu îndrăznesc. Da, iar să trească să ne mai ducem după o găleată. Da, iar o să trebuiască să ne ducem acolo. De ce? Nu mai vreau să mă duc acolo. Universul ăsta vrea să mă duc acolo, dar eu nu vreau. It is on deck beneath twilight and no Dacă vreți în următorul episod pun melodie, nu știu, să pun eu o melodie dintr-un playlist de-a meu. Poate funk, poate nu știu. Și ca ideea am spus funk, nu cuvântul cu F, că nu o să o înjurăm pe ăsta, pe canalul ăsta nu înjurăm. Deși eu o să le dau cel mai probabil numele la colegii, numele meu după YouTube la colegii mei să văd ce reacție. Oh nu, stai că de fapt am nevoie numai de 2. Fine, ce să zic.
să ne ajungă la perfecție. Oh, numai că atâta că n-am perchetă de aia, cum să spune, că am uitat. Flint and Steel se numește, numai că nu știu cum să-l traduc în... A, da, știu cum să-l traduc în română din filmul Minecraft, cremene și oțel. Numai că cel mai probabil generația asta nouă nu o să știe ce înseamnă. Nu știu, eu m-am uitat la filmul Minecraft, nu știu dacă voi v-ați uitat, dar mie mi-a plăcut, a fost chiar destul de fain. Că doar trebuie să găsesc de ăla. Uite, e fix aici pe fund. Sparge. Nu mi-a picat din prima, atunci îl duc la suprafață și tot a fost acolo să nu pică. Oricum aici am vrut să spun că oricum că aici se sparge mai ușor. Atunci nu s-a spart ușor pentru că am fost în apă. Din a doua încercare, fain. Trebuie să-l omor pe golem. Cu sulița, îl iau cu suliță, bam. Trei. Haha, n-ai cum să ajungi. Bum. Așa câte de-astea mi-a dat 4. Bine, pot să fac cremene și oțel, cum a spus Steve în filmul Minecraft. Și The Nether. Cel mai tare o să ziceți că nu-i corect că mai m-am jucat pe seed-ul ăsta de asta. Mie mi se pare corect. Cremene și oțel. Văleleu, cremene și oțel. Cine s-o gândit la așa ceva? Oare să-mi fac o fermă fix aici? Am nevoie de 2 oi. Deci tu nu ești o oaie, deci o să te omor. A spus că... Așa. Bam. Haide oiță. Și aici o să-ți petreci viața. Până o să-ți mai găsesc încă un partener. Ia, mai este oare vreo oaie pe aici? Scrieți în comentarii dacă în următorul episod ar trebui să mă duc în Nether. Încă nou. Cine știe, poate din asta pică o găină. Trickshot! A spus trickshot! Nu. Nu a picat găina. Uite aici un porc, deci acum aș putea pur și simplu să iau de aici niște de ăștia.
Da, nu mai să fac o fermă de oi, că o să fac o fermă de porci. Fit. Bra. Tu ești mort. You are so cook, buddy. Ați poți să te dai jos din patul meu. Ei, eu, ce se vede? Bă, nu a fost un vis sau? În jocul ăsta nu există vise. Mori. Este onoarea ta să-ți vezi fiul cum moare. Așa am văzut. Să nu spui că fix... A, nu, uite-l. Am crezut că porcul ăla pur și simplu a dispărut. Opa, ăla de diamant, nu diamant, emerald de pe... O să fac cea mai mare fermă de porci. O să sparg astea de aici. Pam. Pam. Așa nu vă uitați, copii. Și este gata? Da, au făcut copil. Gata. Stai, de fapt nu. Te scuz să torn. Acum a început și ploaia. Omule Dumnezeu, vrei să te omor? Te-aș putea omorâ fix acum dacă aș vrea. Omul Dumnezeu, ieși afară. Omul Dumnezeu, ieși afară. Ieși afară, am zis. Asta te mori. Am zis că mori. Așa. Deci dacă ăla mai intră numai o dată la mine în casă... Ce te-am zis? Asta e părerea mea că l-am omorât. Pur și simplu aplaud. Oare aici ce trebuie să fac? Scrieți voi în comentarii un al doilea, o a doua cameră sau aici. Nu, știu ce să fac aici, aici o să-mi pun tot loot-ul. Că ideea este, loot-ul sunt toate chestiile astea care le am eu în inventar.
Ok, deci cred că aici o să închei primul episod. Vă sper că v-a plăcut. Dacă v-ați uitat până la final. Și da, sper să mai vă uitați la mine. Dar stați, înainte să plecăm. Vreau să văd dacă ăștia mai pot face încă un copil. Da. Așa, deci o să începem familia de porci. Deja, cum am zis. Ne ducem la următorul. Ne vedem la următorul videoclip și da. Și da, ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!